Salutare toată lumea, numele meu este Rareș și bine v-am regăsit la un nou episod din videoclipurile mele de reacție. Da. Și hai să începem. Reacționăm la GTA 5 Animation cu Apple Cop Animated. Hai să-i dăm drum. Let's do this. Ce-a fost aia? Man, cat. What the? I believe I can fly. Dun, dun. I believe I can touch the sky. E o fată acolo, dar voi nu vedeți. Giving up yet? We're not giving up yet? What? What'd you say? Get the fuck out of here, mate. Wait, what'd you say? Get the fuck out of here, mate. Get the fuck out of here. Get the fuck out of here. Repetă. Get the fuck out. Get the fuck out. Get the fuck out. Oh man, this mod's way too much fun. E un mod. I will always find you. Stai, are PS4 și o am. Este dezbrăcată și nebun. Eu am fost Rareș și ne vedem data viitoare. Pa, pa!